Bă, dar mult îl ține pe grasul ăla. Știi când ai venit tu aceea, m-am plictisit? Ăla l-a transferat de la camera de conferință, sau cum se zice, cum se zice? Cât are? Confesiune l-a transferat la camera de conjugal. Iată și tu 2 minute. La 12 jumate ne ia. 12 jumate ne ia. Hai da cu subsemnat acolo? Curat nu mai face. Ce gădire? Ce curat, mă? Ce ai pățit, mă? Aspirator mai trebuie la 2 noaptea. Dacă nu-l fărăm să dea dracu în el. Am dragi, nu-l dau de tot pereții. Cum să dai aspirator acum la 2 în casă? Mai nemumit, bă, dracu, ce ai? Intră zilele în sac. Bursa, bă. Băgăm bursă. Acolo la bursă. Păi bursă înseamnă bani, mă. Și ce ar? Banii merg în bani. Cum nu ai bursă? Botoși. Unde bagi broscuță în geantă, mă? Dar ce are, mă? Moare acolo, asfixiat. De-aia e asta, așa. Sau balerină. De seama mai multe firi odată. Tu cred că Mamă, mă ce și doare zic. gâtul. Dori, tartaruga e broscuța marină? Da. Tartaruga. Tartaruga, da, Tartaruga, camping Tartaruga. E în italian asta? Da. Este un camping Nu, eu vorbesc de acolo. broscuță. Cum se numește fata? Tartaruga. A? Am acasă una smântânică. Pana di cucina. Personalizat. Liliana dorm? Dar nici mă mai are. Cu B? La ce? Boschetar. Boscheți. Boschetăroi. Boschetărel. Ăsta face familia lexicală. Opa, uite ăsta știi, auzi de familia lexicală, bravo. De cine? Eu sunt... A, uite că mi-am pierdut cuvântul. Am văzut la televizor. Mexican sau mexicană? Lexicală. Mexican am zis. Dar tu ești pe alt post. Dă schimbă de pe cartonetă. Ia vezi că dacă te pensezi, acum rămâi fără spântine. Pe cred că la asta chiar mai lăsat fără păr. După cum am Vrei să las așa cu ele? sesizat. Mie nu mi-e A rușine. sesizat. Ăsta a sesizat acest lucru, că a sesizat Nu mi-e el. rușine. El că a sesizat. Definește și mie cuvântul a sesizat. Ce? Te doare? Un bișon în cape într-o valiză. Un bișon în cape și în buzunar. Dacă te duci la furat, bagi vreo 20 într-o valiză. Păi da. Mă, unde bagi bou în valiză? Cum mă, dacă tai bou, îl bagi? Dacă nu-i bagi cel puțin un organ. Unde îl bagi, mă, bebelușul în valiză?